Salutare, dragii mei! Sunt Andreea Ola, consultant în alăptare IBCLC și astăzi o am alături de mine pe Ana Maria Cazan. Ana este specialist în psihologie și în științele educației, este conferențiar universitar la Facultatea de Psihologie și Științele Educației și prodecan în cadrul Universității Transilvania din Brașov. Ana a coordonat și s-a implicat într-o serie de cercetări în domeniul educațional, având inclusiv cercetări ce analizează impactul noilor tehnologii asupra educației, cercetări ce au fost publicate și în reviste internaționale de prestigiu. Și vă mai spun un secret, Ana Maria este olimpică națională, câștigătoarea Olimpiadei Naționale de Pedagogie. Știu asta pentru că facem parte din aceeași generație de absolvenți ai Facultății de Psihologie din cadrul Universității Transilvania din Brașov. Ca atare, mi s-a părut cea mai potrivită persoană pentru a dezbate un subiect arzător în această perioadă. Este pentru mulți dintre noi probabil subiectul momentului: cum facem școala în pandemie și mai ales cum facem școală online. Pentru că este foarte posibil ca la un moment dat, pe parcursul sezonului rece, școala online să fie scenariul după care vom învăța cu toții. În cazul meu personal, mergem pe un sistem hibrid, școală online și o săptămână de prezență la școală. Dacă aveți și voi copii de vârstă școlară, dacă sunteți dascăli, aștept întrebările voastre în comentarii și vom discuta, bineînțeles, pe marginea lor. Bun venit, Ana! Mă bucur că te am alături de mine și îți mulțumesc tare mult pentru că ai acceptat invitația mea. Bun găsit, Andreea! Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este într-adevăr o temă arzătoare așa pentru perioada aceasta în care ne aflăm și mulțumesc și pentru prezentare. Mi-a adus cumva aminte de dificultatea de a lua decizia asta de a alege între psihologie și pedagogie la momentul respectiv, dar e bine că am reușit să găsesc cumva, să zic, echilibru între cele două și anume educației, da, cum ai precizat tu foarte bine. Mă bucur că am ocazia să dezbatem această temă oricum. Vremurile pe care le traversăm sunt cu siguranță cel puțin inedite. Suntem confruntați cu un nou mod de a preda și de a învăța în cazul elevilor și în cazul părinților, pentru că de multe ori ei sunt co-învățători sau co-educatori formali ai copilului în învățământul online. Și toate acestea se întâmplă într-un sistem educațional care oricum avea o serie de alte lucruri pe care ar fi trebuit să le îmbunătățească. E o discuție așadar interesantă, fără doar și poate. O veți găsi înregistrată și pe site, pe îmbrațelamami.ro, asta după ce se va finaliza live-ul. Aș vrea să te întreb, Ana, cum simți tu ca specialist în educație că s-au schimbat lucrurile în ultima perioadă? E drept că nimeni nu și-ar fi putut imagina în urmă cu câteva luni cum se va schimba viața noastră. Practic s-au schimbat atât de multe încât deja nici nu mai... aproape tot ceea ce facem e afectat de contextul actual. De la viața de zi cu zi până la modul în care ne desfășurăm activitatea la locul de muncă, până la modul în care interacționăm cu prietenii, cu vecinii, cu colegii, cu copiii noștri și așa mai departe. Lucrurile s-au schimbat într-adevăr și din punctul de vedere al educației, oricum lucrurile se schimbă în fiecare zi, dar cu atât mai mult în acest context în care, dintr-o dată, cumva peste noapte, am fost puși în fața unei noi realități pentru care nu știu cât de pregătiți eram, însă peste noapte am încercat să facem față cu succes situației respective. Se tot vorbește despre învățarea online și în ultima perioadă, cum ai spus și tu fiind interesată de tema aceasta de cercetare, toată lumea își pune problema dacă ceea ce facem noi acum este într-adevăr o învățare online sau cum am putea să o numim de fapt.
Pentru că, până la urmă, este mai degrabă un nou mod de predare, învățare, generat de o situație de criză, ceea ce nu este tot una cu învățarea online. Și atunci, cumva am fost nevoiți să găsim soluții la probleme care au apărut dintr-o dată. De a doua zi, copiii erau deja acasă, profesorii trebuiau să se conecteze cu copiii, fiecare încercând diverse soluții, până când, încet, fiecare școală a reușit să găsească un sistem care să devină din ce în ce mai performant. De aceea, tind să spun că ceea ce facem noi nu este neapărat o învățare online, ci o învățare adaptată la o situație de criză, ceea ce facem noi acum, de fapt. A fost într-adevăr o reacție, să-i spunem, pompieristică la o situație de criză cu care nu ne-am mai confruntat și pe această cale eu chiar salut toți dascălii care și-au dat interesul să găsească soluții. Văd un efort foarte mare din partea celor care predau. Probabil că e un domeniu în care întotdeauna vor exista și persoane care vor fi un pic mai rezistente la schimbare, dar cel puțin experiența pe care eu personal am avut-o cu părinții, ca părinte, cu acest sistem de predare online a fost una pozitivă. Văd foarte mult efort și străduință din partea dascălilor de a ajuta elevii să participe, să fie cumva parte din procesul educațional. Pe de altă parte, este extrem de dificil, asta este realitatea. Eu personal văd învățarea online o perspectivă interesantă și utilă, mai ales în cazul copiilor din medii defavorizate, care nu au posibilitatea de a ajunge fizic la școală, însă și aceștia trebuie să aibă, în mod evident, aparatura și tehnica necesară pentru a participa la cursuri. Mie personal, învățământul online, formarea online mi-a deschis perspectiva de a interacționa cu specialiști din afara țării, asta înainte să devină mainstream, înainte să devină soluție pentru criza pe care o traversăm. Deci iată niște avantaje. Pe de altă parte, ca părinte al unui copil care învață online, îmi dau seama cât de dificil este să parcurgă acest proces singur, fără ajutorul unui adult alături. Din acest punct de vedere aș vrea să te întreb, mai ales pentru că ai expertiză și expunere la cercetări din zona aceasta și ai punctat extraordinar de bine diferențele dintre ceea ce înseamnă cu adevărat învățare online și ceea ce facem noi în prezent ca reacție la o criză. Există așadar un set de bune practici care ar ghida învățământul online, predarea în mediul online, învățarea în mediul online? Sunt câteva principii care ar trebui să ne ghideze ca să spunem că lucrurile se fac așa cum ar trebui să se facă și învățarea respectivă să-și atingă obiectivele. Într-adevăr, când vorbim despre învățare, mai ales învățarea formală, adică învățarea care se realizează în școală și este realizată din perspectiva profesioniștilor, indiferent că este învățare online sau este învățarea clasică, față în față, activitatea de predare, învățare clasică, cred că aspectul cel mai important este planificarea, pentru că de fiecare dată trebuie să ai clar, foarte clar în minte care sunt resursele de care dispui, ce-ți dorești să obții, care sunt obiectivele, ce poți face, care-i calea pentru a ajunge acolo și, practic, ce metode să folosești. Deci, cred că principalul aspect ține de planificare. În cazul învățării online, devine un pic mai dificil pentru că, așa cum ai punctat tu foarte bine, nu toți copiii sau toți elevii au acces la mijloacele acestea moderne de învățare. Din păcate, învățarea online din ultima perioadă și contextul acesta poate că a dus mai mult la adâncirea cumva inegalității între copii, pentru că, deși sună foarte frumos să
să avem camere video în toate sălile de clasă, să transmitem online cursurile. Din păcate, ele nu ajung întotdeauna la toți copiii, fie pentru că nu au mijloacele necesare pentru a face asta, fie pentru că, pur și simplu, cum ai spus tu, nu este un adult lângă ei, mai ales dacă e vorba de copii de vârstă mică, pentru a putea accesa aceste tehnologii. Și atunci planificarea aceasta devine cu atât mai dificilă. Îmi dau seama cât de dificil și chiar mă gândesc, pentru că și noi în curând o să începem facultatea, cât de dificil este să îți adaptezi predarea astfel încât să poți răspunde și cerințelor copiilor pe care ai în clasă la un moment dat și celor care te ascultă acasă. Atunci planificarea devine și mai complicată pentru că dincolo de conținuturile pe care vrei să le transmiți și de ce anume vrei să lucrezi cu copiii în ziua respectivă, apar și alte probleme legate de cum anume să fac, cum anume să monitorizez propriul comportament, astfel încât să fiu sigură că ce predau în clasă e destul de bine captat de mijloacele pe care le am ca să audă și cei care urmăresc lecțiile de acasă, cum anume să-mi împart în timp ce anume am de predat, astfel încât în timpul acela pe care l-am la dispoziție și având în vedere sau ținând cont de fiecare dată că e posibil să apară anumite dificultăți de natură tehnică, efectiv nu-ți mai merge internetul, să spunem, sau unii copii nu reușesc să se conecteze și atunci întotdeauna trebuie să ai în minte sau să te gândești care ar fi principalele dificultăți cu care te confrunți și cum anume să le faci față. În sala de clasă, când suntem cu toți acolo, e un pic mai ușor de gestionat situația asta. În mediul online devine mai dificil pentru că în momentul în care, nu știu, conexiunea la internet s-a întrerupt, ai pierdut cu totul legătura. Copiii respectivi uneori nici nu știi în ce moment ai pierdut sau în ce moment un copil nu mai e conectat și trebuie să o iei cumva de la capăt. Deci un aspect foarte important cred că ține de planificare. Apoi, reorganizarea conținuturilor și ce predai în mod obișnuit în clasă nu mai poate fi făcut la fel în mediul online, pentru că nu mai ești acolo de multe ori lângă copil, să-l vezi exact cum lucrează, cum a făcut, ce dificultăți are, ce întrebări are și atunci lipsește cumva feedback-ul acesta direct. Nu vezi până în ce punct a ajuns el, dacă el lucrează în același ritm cu tine sau nu. Evident că experiența unui cadru didactic e foarte importantă aici pentru că, în general, poți să îți dai seama care vor fi principalele dificultăți și să anticipezi destul de bine timpul necesar pentru ca un copil să-și formeze o deprindere sau să învețe un anumit lucru. Însă e mult mai dificil în modul acesta în care activitatea nu mai este față în față. Acum, vorbind de învățarea online și învățarea și predarea online, într-adevăr, există forme de învățare care sunt sincrone, adică folosind modalități video, în care profesorul îi vede pe copii, copiii la rândul lor îl văd pe profesor, dar există și modalitatea aceasta asincronă, în care transmitem anumite sarcini, le postăm pe anumite platforme și atunci copilul, elevul, studentul poate să lucreze în ritmul lui și să transmită răspunsurile, modalitățile de rezolvare și profesorul să le corecteze și să, într-adevăr, să ofere feedback. Și pentru că am adus în discuție cuvântul feedback, da, e foarte important în învățarea aceasta online, pentru că nemai existând acel feedback cum se întâmplă în cazul interacțiunii directe, aici feedback-ul capătă o altă importanță. Trebuie să te asiguri că ceea ce ai transmis a ajuns într-adevăr la elevi, trebuie să te asiguri că modul în care au înțeles lucrurile pe care le-ai transmis sunt într-adevăr corecte și atunci intervin alte modalități de interacțiune. Cred că cel mai frustrant este în momentul în care, și cred că lucrul acesta l-au simțit pe pielea lor și elevii, dar și profesorii, pentru că în prima parte a pandemiei și a izolării, când totul a trecut în online, tendința profesorilor, cel puțin așa am văzut-o eu, era de a da foarte multe sarcini, cumva să compenseze faptul că nu mai sunt la școală, nu mai sunt acolo și atunci, nu mai suntem la școală, dar tot trebuie să încercăm să predăm toată materia, să dăm toate temele pe care le-am fi dat în mod normal. Și atunci a venit așa dintr-o dată o avalanșă de sarcini către elevi, către studenți, fără să
ne gândim cumva că, dintr-o dată, contextul în care ei rezolvă sarcinile acelea este diferit. Nu numai că nu mai sunt lângă noi în clasă, dar toate acestea vin pe fondul unei situații care cumva ne-a afectat pe toți, chiar dacă unii dintre noi nu părem vizibil afectați de asta. Și atunci a apărut această supraîncărcare și o dificultate de a estima cât poți să faci de la distanță față de cât făceai față în față în momentul în care erai acolo. Apropo de asta, există niște timpi diferiți alocați activității didactice online versus activității de predare, învățare față în față. Mă gândesc poate la situația în care cercetările au surprins diferențe de menținere a atenției în online versus în interacțiunea față în față. Într-adevăr, aici intervin aspectele care țin de particularitățile de vârstă și cu cât elevul are o vârstă mai mică, cu atât timpul în care el poate să-și concentreze atenția asupra unei sarcini este mai mic. Însă când e vorba de mediul online și de învățarea online, distractorii sunt mult mai mulți decât sunt în interacțiunea față în față. Pentru că dacă ne gândim chiar nu doar la elevi, dar ne gândim la adulți, efectiv când ești în fața unui ecran, apar o multitudine de alte tentații, ca să le zicem așa. Ești tentat să mai deschizi o pagină de Facebook, auzi un sunet care îți notifică faptul că ai primit un mail sau pur și simplu un coleg îți transmite un mesaj. Lucrul ăsta se întâmplă și în cazul copiilor și tentația de a face altceva decât a învăța este mult mai mare, pentru că are la dispoziție, practic, copilul mult mai multe modalități de a trece la o altă activitate care pare să fie mai plăcută decât învățarea. Evident că în cazul acesta e recomandat ca mediul fizic, contextul în care învață copilul să fie același, adică să asigurăm un context cât mai puțin afectat de perturbatori, zgomote, persoane care trec prin camera respectivă la anumite ore, tocmai pentru că e nevoie de această predictibilitate și de a înțelege că orele acelea care sunt dedicate învățării online înseamnă într-adevăr învățare. La școală aveai o sală de clasă în care totul era structurat pentru învățare. Atunci, în zilele în care copilul sau săptămânile în care copilul învață acasă, ar trebui să ne asigurăm că îi creăm acest context în care în fiecare zi, în același loc, la biroul lui, în camera lui, în spațiul pe care îl alocăm pentru asta, își desfășoară această activitate, pentru că în felul acesta creăm anumite rutine și se obișnuiește mai ușor cu această situație nouă. În plus, trebuie să avem în vedere faptul că nu doar pentru noi este o situație nouă și dificilă, și pentru copii este la fel. Și ei trec prin aceleași experiențe pe care nu le-au mai întâlnit până acum și, în plus, față de asta, resimt poate și anxietățile pe care noi, ca părinți, ca profesori, le simțim. De fapt, ai surprins foarte bine una dintre principalele dificultăți pe care le reclamă părinții, în special părinții de copii mici. Sunt și eu unul dintre ei. Avem un școlerel în clasa pregătitoare. Am avut ocazia să discut și cu alți părinți sau să aud feedback-ul lor vis-a-vis de primele săptămâni de activitate școlară și am sesizat faptul, poate chiar frustrarea adusă de faptul că puțini copii reușesc să se concentreze pe activitatea online. Există foarte mulți stimuli, distractori care atrag atenția copilului. E suficient să se uite la ecran și să-și vadă colegii de clasă sau să vadă că unul dintre colegi mișcă ceva sau un buton pe ecran. E clar o diferență. Am acum experiența a 2 săptămâni de sistem hibrid, o săptămână câteva zile la școală și o săptămână online. Clar este o diferență mare, cu bune și cu rele. Ce am constatat în urma activității de la clasă este că pare că vine un pic mai obosit
după activitatea de la clasă, probabil că sunt mai multe reguli și un mediu un pic mai restrictiv din punct de vedere al mișcării. Copilul meu este un copil motric care trebuie să se miște foarte mult, versus situația de acasă, unde pare că lucrurile au fost mai relaxate, chiar dacă noi am lucrat în ritmul de la clasă, dar am fost eu alături, un element pozitiv, mă gândesc, și a existat posibilitatea să se miște un pic mai mult și a fost evident în mediul său. Dar este foarte dificil, din punctul meu de vedere, să gestionezi această activitate atâta timp cât copilul nu are un supraveghetor adult care să-i citească, să-i explice cerințele cadrului didactic, învățarea este ca și inexistentă. Și am sesizat multă surprindere din partea părinților care nu se așteptau probabil la acest lucru. Nu se așteptau ca copilașul chiar să nu poată să urmărească aproape deloc ceea ce se întâmplă acolo, cu sau fără probleme de natură tehnică. Ce așteptări ar trebui să avem în funcție de vârste? Mai ales cred că aici sunt vizați părinții la început de ciclu școlar. Cei din clase mai mari, tot din experiența părinților care au copilași de vârste mai mari, mi-au spus că deja pentru ei este mult mai simplu. Sunt familiarizați, poate de anul trecut, cu platforma, știu ce au de făcut, ascultă enunțurile, dar copilul mic e practic fără un adult lângă, nu este un participant la actul educațional. Ce soluții avem din punctul acesta de vedere și ce așteptări ar trebui să avem vis-a-vis de asta? Într-adevăr, e foarte dificil la vârstele mici, pentru că fără un adult alături, cum foarte bine ai spus tu, e foarte dificil ca un copil să urmeze sarcinile respective, nu doar pentru că pur și simplu nu știe să folosească anumite aplicații și aici o să fac o paranteză și cumva cred că părinții au fost surprinși de faptul că se descurcă greu copiii, pentru că noi îi vedem ca fiind, sau mă rog, toată lumea îi consideră nativi digitali, adică se pare că dacă știu să deschidă telefonul, să-și instaleze jocuri sau alte lucruri, vor face față cu succes și altor sarcini. Însă, până la urmă, folosirea unei platforme pentru învățare înseamnă altceva, nu doar a butona telefonul sau a vedea ce apare pe o pagină de internet. Tocmai de aceea e important ce fel de platformă de învățare se folosește. Cu cât are mai multe opțiuni, într-adevăr permite mai multă flexibilitate profesorului, dar pe de altă parte s-ar putea să fie mai dificil de gestionat de copii, de elevii de vârstă mai mică sau de unii părinți și atunci e dificil. E foarte bine că ai punctat tu acest aspect al așteptărilor pe care le avem. Cred că odată cu începutul pandemiei, cu toți am avut cumva așteptări nerealiste față de învățare. Ne-am așteptat că odată mutat în mediul online, lucrurile ar trebui să desfășoare la fel cum s-au desfășurat la clasă. Ceea ce nu se poate chiar în acest fel. Profesorii au trebuit să-și ajusteze ei înșiși obiectivele pe care le-au avut și cred că și părinții trebuie să-și ajusteze anumite așteptări pe care le au atât față de cadrele didactice cât și față de părinți. Uneori, în contextul acesta, poate că progresele mici pe care le fac copiii trebuie sărbătorite cumva sau recompensate, pentru că Perspectivă foarte interesantă. da, este un efort destul de mare de adaptare pe care îl facem. Atât părinții cât și copiii, toată lumea până la urmă a încercat să se adapteze acestei situații și chiar dacă, nu știu, cumva ni se pare că învață mai puțin decât învățau la școală, așa cum făceau în activitatea obișnuită, până la urmă cu toți învață în același ritm lucrurile acestea și progresele s-ar putea să fie mai lente la început, dar încet, probabil că pe măsură ce ne acomodăm, învățăm să folosim mai bine anumite aplicații, devin mai performante sistemele pe care le folosim, cu atât vom reuși să ne apropiem de ceea ce ne-am propus. La vârstele mai mari, cum foarte bine ai punctat tu, într-adevăr este un pic mai ușor, pentru că învățarea online permite mai multă flexibilitate. Mai mulți, de exemplu în cazul studenților, participarea era de multe ori
mai mare la Mai cursurile mare online. la cursurile față în față veneau mai mulți, se conectau mai mulți studenți decât veneau în sala de curs, însă nu știi întotdeauna cât de implicați sunt sau cât de reală este acea participare. Îi spun real așa cu ghilimele, pentru că uneori poți să fii doar conectat, dar de fapt să nu fii acolo și nu știi exact în ce măsură Apropo de asta, circulau la un moment dat niște imagini pe net, pentru că mijlocul acesta de comunicare online a fost frecvent folosit, cel puțin în multinaționale, în ședințe cu colegi din afara țării și toată treaba asta după pandemie a căpătat evident un elan foarte mare și apăreau tot felul de poze pe internet în care oamenii își puneau de fapt imagini cu ei, poze în fața calculatorului și arătau de fapt în altă parte. Da, poate să fie o perspectivă și pentru studenții care participă online. Da, și așa este într-adevăr. Și revenind la ceea ce spuneai mai devreme, da, s-ar putea să fie mai dificil pentru profesor să predea anumite lucruri pe care le făceau în clasă. Pe de altă parte, s-ar putea ca elevii noștri să devină mai buni din alte perspective, mai buni în a folosi tehnologia, în a-și dezvolta gândirea critică mai bine decât o făceau înainte, în a fi puși în situația de a-și dezvolta mai mult autonomia în învățare și independența, pentru că, în mod cert, nemai fiind mereu profesorul lângă tine, ești nevoit să găsești modalități să te adaptezi, să folosești alte strategii de învățare, să găsești soluții la anumite probleme căutându-le tu singur uneori, pentru că nu mai ai feedback-ul imediat al profesorului sau învățătorului care stă lângă tine și spune ai făcut bine sau nu ai făcut bine. Și asta poate să asta mi-aduce în minte un alt răspuns la o întrebare pe care a avut-o mai devreme, legată de prezența părintelui atunci când copilul desfășoară activitățile online. Într-adevăr, este foarte dificil și pentru copil să fie singur, pentru că dintr-o dată nu mai este cineva lângă el care să-i spună ai făcut bine sau nu. La școală este învățătoarea care verifică ce a făcut, care îi oferă un feedback, chiar dacă nu este prin cuvinte, ci pur și simplu o aprobare, un zâmbet care îi transmite faptul că a făcut bine, că a răspuns bine. Și atunci e normal ca în momentul în care copilul nu mai este acolo în clasă să simtă mai multă anxietate decât ar făcut-o în mod normal, pentru că îi lipsește acest contact direct și cumva asigurarea că face bine ceea ce face, iar prezența părintelui poate să îi întărească convingerea că face bine. O problemă devine atunci când părinții poate că au așteptări nerealiste sau tind să transmită feedback-uri negative sau să transferă anumite anxietăți asupra copilului sau să-l culpabilizeze pentru faptul că, uite, iară nu ai făcut bine sau colegul tău a terminat sarcinile, uite, astăzi nu ai trimis la timp tema. E foarte important să avem grijă cum ne gestionăm propriul comportament, astfel încât să nu întărim, nu știu, teama de eșec sau teama că nu se vor descurca bine. Și lucrul acesta cred că devine și mai important în cazul copiilor care au tendințe mai puternice spre perfecționism. În sala de clasă, de exemplu, e un cu totul alt mediu. Se creează anumite relații între copii, anumite așteptări. Aici, nemai fiind lângă învățătoare tot timpul, s-ar putea să-și pună întrebarea aceasta, dar oare fac bine sau nu, dar oare colegii mei cum au făcut, o să rămân în urmă sau nu. De aceea e foarte important ca părintele să-și monitorizeze comportamentul și să aibă grijă odată să nu creeze anumite așteptări nerealiste copilului și, pe de altă parte, să îi întărească încrederea că face bine ceea ce face, că s-ar putea să fie activități în care, nu știu, într-o zi lucrurile s-ar putea să nu meargă atât de bine, dar ele pot fi depășite și pot fi acoperite situațiile problematice din ziua respectivă, tocmai pentru a nu le transmite sau a nu le crea stări afective negative. Pentru că de foarte multe ori noi uităm că și copiii, până la urmă, și-au format o anumită imagine despre situația asta în care ne aflăm. De multe ori spunem lucruri sau ne uităm la televizor și copilul este lângă noi, dar nu știm exact cum a înțeles el lucrurile respective, cum văd ei toată situația aceasta și atunci e foarte ușor să ajungă să-și formeze o imagine eronată despre ceea ce se întâmplă și asta să le afecteze încrederea în ei,
autoestima de sine, imaginea pe care o au despre contextul actual. Cu această ocazie, aș vrea să te adresez și eu o întrebare legată de semnalele de alarmă pe care le putem vedea în acest context al școlii online, al faptului că nu mai avem copii în clase, în interacțiune cu alți copii, în interacțiune cu cadrul didactic. Sunt anumite lucruri care ar trebui să atragă atenția părintelui din punct de vedere educațional, din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al emoțiilor copilului, din punct de vedere psihologic. Da, într-adevăr, sunt aspecte la care ar trebui să fim atenți, pe care să le observăm în comportamentul copiilor, pentru că într-adevăr s-a schimbat totul. Uneori tindem să fim prea centrați pe ce trebuie să facem, să ne întrebăm dacă a purtat masca sau nu, dacă au fost respectate regulile la școală și uităm sau nu punem deloc accentul pe cum anume s-a simțit în ziua respectivă, cu cine a vorbit, ce a înțeles de la școală, cum s-a simțit în ziua respectivă. Ei bine, pot fi anumite semnale sau reacții ale copilului care să ne arate că nu se simte prea bine sau că situația respectivă îi creează un anumit disconfort. Trebuie să fim atenți la dacă s-a schimbat starea lui afectivă, dacă tinde să fie mai supărat decât era de obicei, să plângă mai mult, să evite anumite sarcini, să apară în comportamentul lui verbal anumite expresii precum nu vreau, nu pot sau eu nu o să reușesc, nu pot să fac asta, să vedem dacă ele apar mai frecvent decât apăreau înainte sau în ce context apăreau. Poate chiar reacții fiziologice, anumite dureri pe care le reclamă copilul. Pot fi o serie de indicatori care să ne spună că ceva nu este bine, că situația respectivă îi creează un anumit disconfort. Legat de aspectul acesta al socializării, într-adevăr se discută mult și în literatura de specialitate și în ultima perioadă a fost așa izbucnit, ca să zic așa, cercetările despre cum pandemia a afectat diverse domenii ale vieții. Și sunt și cercetări care și-au pus problema asta, dacă acum copiii nu mai merg la școală, ce se va întâmpla cu relațiile lor sociale, cu socializarea. E foarte important aici, mai ales în perioada cât a fost izolarea, să găsim substitute pentru faptul că el nu mai este acolo în clasă cu copiii sau la joacă cu prietenii pe care avea de obicei. De exemplu, putem să învățăm să folosească anumite aplicații, nu doar să se uite pe o pagină de Facebook a unui coleg, dar și să vedem, bun, dar cum ai putea să comunici cu colegul respectiv? Hai să găsim un joc online în care să vă jucați mai mult sau 2-3 prieteni. Sunt foarte multe variante și soluții în ziua de astăzi prin care pot să canalizeze energia lor spre activități care pot fi și educative, nu doar consum de resurse sau de energie. Ai atras atenția asupra unor aspecte pe care eu le consider esențiale. Sănătatea emoțională și comunicarea. Sănătatea emoțională și dezvoltarea abilităților de comunicare. Senzația pe care eu o am vis-a-vis de școala românească este că preferă mai degrabă să se centreze pe performanță și în anumite contexte evită sau este teamă să abordeze acest aspect al dezvoltării emoționale, al comunicării, aspecte care sunt de fapt esențiale pentru a putea să funcționăm ca oameni integrați, pentru a putea să funcționăm plenar. Și pe această cale cred că această pandemie și această criză vine să ne și deschidă niște oportunități. Este clar că va trebui să ne reconsiderăm prioritățile. Probabil că o să începem, sper eu, să discutăm mai mult despre adaptare, emoții, interacțiune, comunicare, decât despre performanță, despre numărul de exerciții pe care le avem de rezolvat, temele de casă. Sper ca lucrurile să meargă și în zona aceasta. E clar că, nu știu, contextul acesta a schimbat multe din percepția noastră asupra vieții și a relațiilor cu ceilalți.
Ne-am văzut dintr-o dată acasă cu ceilalți membri ai familiei pe care de obicei îi vedeam doar seara sau când terminam programul de lucru și atunci lucrurile evident că s-au schimbat. S-a schimbat poate percepția noastră asupra ce învață copilul la școală sau ce ar trebui să învețe, asupra relațiilor lui cu celălalt, cu ceilalți. Într-adevăr, aspectele acestea emoționale sunt foarte importante. Din fericire, pot să spun că în ultimii ani sistemul de educație s-a schimbat și tot mai multe cadre didactice de la vârste mici pun accent în educația copiilor pe dezvoltarea socioemoțională, pe dezvoltarea inteligenței emoționale, pe sociabilitate, fără să se mai centreze exclusiv pe cunoștințe și formarea unor abilități și deprinderi de natură cognitivă. Însă, raportându-ne strict la mediul online, într-adevăr, este mai dificil să asigurăm dezvoltarea aceasta emoțională dincolo de ecranul unui calculator. Însă am observat cumva tendința aceasta, cel puțin în cazul meu, de a-i întreba pe studenți cum se simt în ziua respectivă, mai mult decât atât ei erau de fiecare dată interesați de cum ne simțim noi, de cum am trecut peste situația respectivă, ceea ce creează cumva un cadru mai intim. Evident, nu se apropie de comunicarea față în față, așa cum este ea în sala de clasă, dar e foarte important ca profesorul să, chiar dacă activitatea se desfășoară online, să încerce să creeze acest climat afectiv, să fie cât mai apropiat de copil, chiar pentru a trece dincolo de aspectele acestea care sunt pur tehnice, care țin de tehnologie, de internet și de un ecran în spatele căruia se află persoanele cu care comunicăm. Este într-adevăr mai dificil, mai ales la vârste mici, unde relația învățător, elev, educatoare, copii este foarte importantă și care asigură până la urmă succesul copilului și al actului educațional până la urmă. Una dintre curiozitățile mele, din punct de vedere al educației în online, este felul în care acest mod de a face școală impactează copiii cu tulburări de dezvoltare sau în ce măsură învățarea online, actul educațional online poate să reprezinte un trigger, un factor declanșator pentru anumite tulburări de învățare. Există studii pe tema aceasta? Există opinii? studii, cel puțin specialiști în domeniu discută despre acest lucru și mai mult decât atât discutând chiar cu colegi care lucrează cu copii cu diverse tipuri de disabilități, spun că perioada aceasta a fost problematică. De ce? Pentru că dintr-o dată copiii respectivi care urmau diverse programe de terapie au fost nevoiți să renunțe dintr-o dată la programele acestea pentru că nu mai era posibilă interacțiunea directă. Și atunci, într-adevăr, pentru acei copii devine o problemă pentru că întrerupând ședințele respective de terapie pentru dificultatea cu care se confruntă, cumva se pierd anumite progrese pe care le-au făcut și acolo e foarte important să fie urmați toți pașii, să nu existe perioade de întreruperi și pentru ei este mai dificil. Evident că pentru persoanele de vârstă mai mare, într-adevăr, mijloacele online pot să ajute, dar nu în cazul oricăror tipuri de dificultăți. Acum, folosirea tehnologiei nu neapărat, n-aș spune că acutizează anumite dificultăți de învățare. Pot să apară dificultăți de învățare care țin de, nu știu, dificultatea de a urmări ritmul de predare al profesorului, de a face față sarcinilor dacă sunt prea multe, însă sper eu că în lunile acestea am învățat cu toții cum să dozăm cumva cantitatea de sarcini și de efort pe care îl cerem de la elevi, astfel încât să ne asigurăm că nu rămân în urmă și că nu se confruntă cu dificultăți majore.
Mhm. Pe de altă parte, și e bine că ai adus în discuție acest lucru, învățarea online e foarte dificil de realizat pentru copiii și elevii care au diverse tipuri de dizabilități, pentru că este necesar să ai la dispoziție mijloace tehnice foarte bine dezvoltate, prin care să asiguri um, să asiguri suportul prin care să faci învățarea online, ceea ce nu întotdeauna este la dispoziția școlilor sau chiar a copiilor și părinților care au nevoie de astfel de mijloace, diverse softuri, de exemplu, în cazul persoanelor nevăzătoare sau persoanelor care se confruntă cu alte tipuri de, nu știu, de dificultăți sau cu deficiență de auz. Într-adevăr, acolo totul trebuie adaptat pentru a ajunge cumva sau a transmite și pentru ei sau a le asigura aceleași șanse de reușită. Și aici ducem în discuție același aspect și anume al inegalităților sau cumva accesului dificil pe care unii copii îl au la mijloacele moderne pentru a spune că, într-adevăr, învățarea online este eficientă și știm sigur că toți elevii pot să participe la activitățile noastre. E cumva, mă rog, nu știu dacă neapărat un paradox, se tot spune că România este, și studiile arată că e în topul țărilor care au acces bun la internet și viteză mare a internetului, spre deosebire de alte țări. Însă, pe de altă parte, dacă analizăm statisticile realizate în ultimii ani, numărul de device-uri, nu știu, calculatoare sau laptop-uri, care într-adevăr pot fi folosite în procesul educațional, nu este atât de mare raportat la numărul de locuitori, ceea ce face mult mai dificil accesul la educație. Și aici nu știu dacă e nevoie să insistăm, pentru că toate știrile pe care le vedem în ultima perioadă pun accent sau evidențiază astfel de situații de școli care nu au acces la internet sau copii care nu au cum să urmărească lecțiile online pentru că pur și simplu nu au un device pe care să facă lucrul acesta sau până la urmă situație dificilă. Dacă ai 2 sau 3 copii și ai un singur laptop acasă și copiii sunt amândoi în săptămâna în care, sau toți 3 săptămâna în care activitatea se desfășoară online, E e dificil foarte greu. Așa acesta. este. Foarte complicat. În încheiere, ce mesaj le-ai transmite cadrelor didactice, dar și părinților, vis-a-vis de perspectivele educației în online? Cred că, dincolo de toate aspectele negative pe care le tot auzim și gândurile negre pe care e posibil să ni le facem, până la urmă sunt și aspecte pozitive și lucruri bune cu care am rămas în urma experienței acesteia. Cred că am învățat, pe de-o parte, că indiferent de ceea ce se întâmplă, găsim cumva noi resursele să ne adaptăm. Bun, s-a închis școala, dar am reușit să găsim soluții prin care să mergem la școală online. La început e mai greu, dar încet, încet găsim soluții pentru asta. Apoi, alte aspecte pozitive cu care rămânem de aici, copiii noștri învață să se adapteze mai ușor, învață să folosească mai ușor tehnologia și să o integreze în viața de zi cu zi. Apoi, împreună cu ei, învățăm și noi lucruri noi, învățăm nu știu, să apreciem poate lucruri pe care înainte sau aspecte, situații pe care înainte nu le apreciam la fel de mult, cum ar fi timpul petrecut împreună cu ceilalți, cum ar fi apreciem poate munca celorlalți, vedem acum din perspectiva de părinte ce înseamnă să fii profesor, de exemplu, și vedem strădania profesorilor noștri. Profesorii văd la rândul lor efortul părinților de a se adapta și invers. Deci ar fi odată aspectele acestea pozitive cu care trebuie să rămânem. Apoi, într-adevăr, e foarte important să avem grijă să echilibrăm lucrurile, pentru că în activitatea aceasta online sau mutată cu totul în online tinde să șteargă cumva granițele între sau
da, granițele între activitățile pe care le desfășurăm. Uneori, știind că suntem acasă și avem acces la internet, tindem să trimitem mail-uri și foarte târziu noaptea, să contactăm persoanele cu care lucrăm sau tindem să credem că putem să-i trimitem un mesaj învățătoare, că oricum probabil că e activă pe WhatsApp, poate să spună ce temă are copilul astăzi. Deci cred că e foarte Cam așa, important, da. chiar dacă ne desfășurăm activitatea online, să învățăm să stabilim, nu știu, un orar foarte clar al activităților. Chiar dacă școala se desfășoară online, trebuie să existe un orar al cât timp stă copilul online cu profesorul, cu învățătoarea și profesorii, cât timp alocăm activităților, nu știu, de rezolvare a temelor, de a încărca temele pe platforma pe care o folosește profesorul și să ne asigurăm că respectăm cumva, avem o rutină a activităților astfel încât să nu ajungem într-o situație în care online-ul invadează cu totul viața noastră. Oricum, pare să fie implicat în toate aspectele vieții, dar e foarte important să respectăm, să avem, neapărat să respectăm, să avem acest echilibru și să ne asigurăm că și copiii înțeleg că există o delimitare între tipurile de activități, că învățarea online înseamnă ceva, că a petrece timp online cu prieteni înseamnă altceva, că a petrece timp cu părinții în spațiul casei sau afară sau într-un mediu pe care îl stabilim trebuie să fie alocat doar pentru asta și să nu interfereze cu alte tipuri de activități. Cred că aceasta e una dintre cele mai mari provocări în perioada aceasta, a găsi un echilibru între activitățile pe care le desfășurăm și atâta vreme cât noi, adulții, reușim să găsim acest echilibru și copiii vor reuși să se adapteze mai bine și să înțeleagă că există o anumită periodicitate a activităților, că există un timp alocat pentru orice și asta îi face în același timp să se simtă mai siguri pe ei, mai încrezători și să aibă și rezultate mai bune. Îți mulțumesc, Ana, pentru discuția extraordinară pe care am avut-o. Sper ca și cei care ne urmăresc și ne vor urmări să găsească informațiile utile și să poată să aplice sfaturile pe care tu ni le-ai oferit. Vă doresc tuturor toate cele bune! Mulțumesc tare mult pentru invitație. Pentru mine a fost util și inedit, pentru că n-am mai participat la o astfel de discuție în mediul acesta, pe Facebook, adică sper să trecem cu bine și peste perioada aceasta. De fapt, sunt convinsă că se va întâmpla asta și le doresc mult succes copiilor și cadrelor didactice și părinților totodată în următoarele luni care par să fie destul de încărcate, ca să le zicem așa. Mulțumesc încă o dată pentru invitație, Andreea, și mult succes în continuare și ție în activitățile. Mulțumesc asemenea! Pe tine te putem găsi la Facultatea de Psihologie și Științele Pe noi ne Educației. găsiți într-adevăr la Facultatea de Psihologie și Științele Educației, pe mine, pe colegii mei, foarte mult specializați în diverse domenii ale psihologiei, în zona Așa de este. psihologie a cuplului și familiei, în zona de educație, foarte mulți colegi, psihologie organizațională și așa mai departe, așa încât suntem deschiși. Se întâmplă lucruri foarte frumoase la Facultatea de Psihologie din cadrul Universității Transilvania din Brașov. Eu una sunt foarte mândră că sunt absolventă a acestei facultăți și mă mândresc cu toți colegii mei și cu profesorii pe care i-am avut, cu cadrele didactice pe care le-am avut. Pe pagina de Facebook, cei interesați de activitatea facultății pot să afle mai multe informații. Aveți o pagină de Facebook și sunteți foarte activi acolo, sunteți apropiați de studenți, asta îmi place foarte mult. Încercăm să fim, să suplinim cumva faptul că nu am mai fost alături de ei în sala de clasă și colegii mei au avut într-adevăr foarte multe inițiative pentru a-i ajuta să se simtă mai bine, de exemplu anumite grupuri de Facebook, grupuri închise în care au fost doar studenții și au văzut cumva și o altă față a noastră a profesorilor, nu doar cea din sala de clasă, prin postările pe care le-am pregătit pentru ei. Sperăm să reluăm și seria evenimentelor pe care le mai organizam la Facultatea de Psihologie și Științele Educației, precum Săptămâna Psi, dialoguri despre educație. Interesant cum le vom desfășura acum în acest context al distanțării, dar cu siguranță vom găsi soluții și vă așteptăm cu drag la toate aceste evenimente pe care le anunțăm din timp pe pagina de Facebook și pe pagina web a facultății.
Îți mulțumesc încă o dată. Pe mine mă găsiți pe pagina Îmbrațe la Mami și pe site-ul îmbrațelamami.ro, unde, apropo de educație online, sunt disponibile și niște cursuri online destinate părinților, cursuri online de alăptare, înțărcare și somnul copilului. Pentru că nu e așa, ne-am adaptat și noi vremurilor pe care le trăim. Sunt cursuri preînregistrate pe care le puteți accesa în ritmul vostru și care vin la pachet și cu apartenența la un grup de suport dedicat, unde putem discuta pe marginea temelor din cursurile respective. Vă mulțumesc tuturor pentru că ne urmăriți și pentru că ne-ați urmărit și vă doresc numai bine, toate cele bune. La revedere! La revedere!